Grigore Tepopa s-a născut în 1892 la Șurănești, în județul Vaslui. A fost elev al Liceului Național din Iași între 1903 și 1911, apoi a urmat cursurile Facultății de Medicină. După specializări la Chicago și Londra, a revenit la Iași la Institutul de Anatomie, unde a fost titular al Catedrei de Anatomie și Embriologie. Valoarea descoperirilor sale din domeniul relațiilor neuroendocrine i-a adus recunoaștere mondială. Și voi oferi astăzi la această prezentare, dublată de o expoziție documentară, povestea unei vieți a unui copil sărac din cea mai săracă zonă a Moldovei, din județul Vaslui, care, orfan de mamă de la 4 ani, totuși a ajuns să fie cel mai important savant român din secolul al XX-lea. La Biblioteca Universitară din Iași au fost expuse în premieră documente inedite din viața și activitatea lui Grigore Tepopa. Sunt prezentate fotografii de familie, volume și masca mortuară a celui care, la doar 44 de ani, devenea membru corespondent al Academiei Române. O expoziție documentară cu principalele lucrări științifice și publicistice ale lui Grigore Tepopa existente în colecțiile bibliotecii. De altfel, Grigore Tepopa este un privilegiat în ceea ce privește prezența lui în biblioteca digitală a BCU Mihai Eminescu, peste 500 de lucrări. Pe lângă domeniul medical, Grigore Tepopa a fondat în 1936, împreună cu Mihail Sadoveanu și George Topârceanu, revista Însemnări Ieșene. Expoziția Grigore Tepopa, un model de existență, poate fi vizitată până la jumătatea lunii august.